este foarte avantajos să fim în Franța datorită Limagrenului pentru a interacționa direct cu acești membri ai cooperativelor. Suntem bucuroși și impresionați să aflăm ce se întâmplă la nivelul cooperativelor într-un stat agricol recunoscut la nivel mondial. Mon grand-père a travaillé pour la coopérative, mon père travaille pour la coopérative aussi depuis qu'il est installé. Et moi, je me suis installé en 2007 et je travaille également avec la coopérative. Je continue un petit peu l'esprit familial. Limagrin, c'est des agriculteurs. Donc c'est réellement, il n'y a pas Limagrin et les agriculteurs d'un côté, c'est vraiment tout un ensemble. Chaque agriculteur qui adhère à la coopérative, il a un droit de décision, donc naturellement on va beaucoup s'impliquer dans le fonctionnement de la coopérative. Fermierul respectiv, în afară de suprafața lui, avea prin cooperativă o dotare de utilaje suficient de bună pentru a presta servicii și pentru ceilalți fermieri, lucru care se va întâmpla și la noi și a și început să se întâmple. Și noi, ca și ei, la început am avut aceleași gânduri. Să fim uniți, să cumpărăm împreună, să vindem împreună. Faptul că ei au ajuns la un nivel care din exterior se pare că e greu de ținut în mână, dintr-un anumit punct de vedere, e ceva fantastic. On a des agriculteurs qui sont très intéressés à mieux connaître comment fonctionne la coopération pour pouvoir s'inspirer. Et de notre côté, c'est toujours très intéressant aussi de voir comment ils sont en train de construire dans leur pays la coopération et les objectifs qu'ils sont derrière. Mi s-a explicat foarte clar cât de benefice sunt aceste asocieri în cooperative, rolul și guvernanța cooperativei, pașii și atribuțiile, dar și beneficii, dar și responsabilitățile fiecăruia care se asociază în cooperative. La différence essentielle que j'ai ressentie aujourd'hui, c'est que les deux coopératives roumaines que nous avons reçues, c'est vrai que vous avez une histoire qui n'est évidemment pas dans la continuité, celle qu'on a connue en France, où les coopératives agricoles ont plus de 100 ans. Tout seul, on va vite, à plusieurs, on va loin. Le fait de grouper les énergies, de grouper les efforts, on peut acheter des outils qui permettent de valoriser notre production. J'ai trouvé ces agriculteurs adhérents de coopératives roumaines très curieux. Les questions sont arrivées très vite, on n'a pas attendu la fin des présentations. Tout le monde, c'était vraiment un vrai plaisir de participer à ce déplacement. Ils ont appris que, au-delà d'être tous ensemble, la coopérative est une vraie arme, un vrai outil qui permet de valoriser leur production. Le mécanisme de toutes les COP, c'est de faire ensemble avec d'autres agriculteurs ce que chaque agriculteur séparément ne peut pas faire. Donc ça suppose que les agriculteurs discutent entre eux, s'entendent entre eux, fassent des concessions parce que tout le monde n'est pas toujours d'accord. Îmi doresc ca modelul lor să fie împrumutat și implementat și la noi, pentru că se vede că ei totuși au vechime și profitabilitate. Modelul să rămână, să persiste și noi să avem și noi cândva continuitate și urmașii noștri să beneficieze de munca noastră. Punctele de interes cele mai importante, să zic așa, ar fi cele de partea de guvernanță, dar ce este cel mai important și ce de maxim interes pentru noi ar fi valoarea adăugată. Aici au văzut exemplul clar că o cooperativă se moștenește. Sunt convins că vor încerca, începând de la cadrul legislativ până la modul de organizare și de funcționare al cooperativelor, să implementeze ceea ce au văzut aici. Este total diferit și cred că ăsta este modelul spre succes al unei cooperative de viitor în România. Cu siguranță fiecare organizație și fiecare cooperativă, că vorbim de o cooperativă din Franța sau de o cooperativă din România, are particularitățile ei și nevoile ei, dar cred că la bază toți fermierii își doresc să se dezvolte, să-și dezvolte afacerea.